Cenușăreasa, o poveste de frații Grimm. A fost odată un om putred de bogat și omului ăstuia s-a întâmplat să-i cadă nevasta greu bolnavă. Și când a simțit că îi se apropie sfârșitul, femeia și-a chemat la căpătâi singurul ei copil, o fetiță, și i-a spus: „Draga mamei, orice ți s-ar întâmpla, cată să fie întotdeauna bună și cu sufletul neîntinat.” Acestea zicând, femeia își mai privi odată copila și închise ochii pentru vecie. Fetița se ducea în fiecare zi la cimitir și plângea amar la mormântul maicăsii. Când veni iarna, zăpada se așternu ca o maramă albă peste mormânt, iar în primăvară, când razele soarelui o topiră, omul își luă altă nevastă. Femeia asta de-a doua își aduse în casă cele două fete pe care le avea. Fetele, nu-i vorbă, erau frumoase, dar pe cât de luminos le era chipul, pe atât de întunecat și plin de răutate le era sufletul. Pentru fata cea vitregă începură a curge, de aci înainte, zile pline de amărăciune. „Ce, proasta asta se cade să stea cu noi în odaie?” o bruftuluiră fetele. „Cine vrea să mănânce n-are decât să muncească, la bucătărie cu ea, că acolo e locul.” Îi luară straiele ei cele frumoase și o îmbrăcară cu o vechitură de rochie cenușie și o încălțară cu niște papuci de lemn. „Ia-n priviți la domnița asta mândră, ce gătită e!” strigară fetele mașterei, luând-o în râs. Și-o duseră în bucătărie, într-un alai de batjocuri. Aici o puseră să robotească din greu de dimineață și până cădea noaptea, să se scoale până în ziua, să care apă, să aprindă focul, să facă de mâncare și să spele rufele. Și ca și cum asta n-ar fi fost de ajuns, câte și mai câte nu mai puneau la cale cele două surori, haine, ca să-și bată joc de ea și să o necăjească într-una. Iar când nu mai prididea de câtă treabă avea de făcut, ele zvârleau lintea și mazărea în cenușă, de trebuia apoi să o aleagă bob cu bob. Seara, fata cădea frântă de oboseală, că muncea de se spetea toată ziulica. Dar cum n-avea un pat unde să-și întindă oasele trudite, se cuibărea în cenușă lângă vatră și până și somnul îi era numai chin și amar. Și fiindcă din această pricină era totdeauna plină de cenușă și murdară, îi ziseră în râs cenușăreasa. Într-o zi, tatăl fetelor se pregătea să plece la un iarmaroc și mai înainte de a-și lua rămas bun, apucă să le întrebe pe cele două fete vitrege ce daruri voiau să le aducă de acolo. „Rochii frumoase!” răspunse una. „Ba mărgăritare și nestemate!” zise a doua. „Da ție, cenușăreasă, ce-ți dorește inima să-ți aduc?” întrebă taică-său într-un sfârșit. „Cea dintâi rămurică ce s-o anina de pălăria dumitale, la întoarcerea acasă. Pe aia s-o rupi, dragă tată, și să mi-o aduci.” La iarmaroc, omul a avut grijă să cumpere pentru fetele vitrege rochii frumoase, mărgăritare și nestemate. În drum spre casă, când îi fu să treacă printr-un desiș, îl atinse o creangă de alun și dădu jos pălăria de pe cap. Atunci își aminti de rugămintea cenușăresei, rupse creanga și o luă cu sine. După ce ajunse acasă, dărui fetelor vitrege ceea ce dorise fiecare, iar cenușăresei creanga de alun. Fata îi mulțumi din suflet și către seară se duse la mormântul maicăsii, răsădi crenguța în pământ și începu să plângă atât de amarnic că lacrimile picurară pe ramură și o udară. Și crenguța crescu mare și se făcu o mândrețe de copac. De 3 ori pe zi se ducea cenușăreasa la mormântul maicăsii și de fiecare dată zărea o păsărică albă, lăsându-se în zbor pe câte o creangă a alunului. Și ori de câte ori avea fata vreo dorință, păsărica îi o împlinea și i-a aruncat din pom tot ce-i poftea inima. Și s-a întâmplat ca odată împăratul să pună la cale o mare petrecere, care trebuia să țină 3 zile încheiate, și a poftit la ospăți pe toate fetele frumoase din împărăția lui. Pasămite, împăratul gândea că în chipul ăsta feciorul său o să aibă de unde să-și aleagă mireasa. Când aflară că fuseseră și ele poftite la petrecere, cele două surori nu-și mai încăpură în piele de bucurie și, chemând-o pe cenușăreasă, îi porunciră: „Vinde-ne piaptene, auzi? Și treci de lustru iește-ne și condurii! Ba încheie-ne și catarămile, că ne ducem la petrecerea de la palatul împăratului.” Fata făcu precum i se poruncise, dar plânse cu lacrima mare din pricină că ar fi dorit și ea să se ducă la petrecere și, fiindcă îi plăcea tare mult să dănțuiască, se rugă de maică-sa vitregă să se îndure și să o lase și pe ea.
Ce mi-aud urechile, cenușăreaso?" se prefăcu a fi uimită maștera. Ești toată plină de praf și murdărie și încă mai năzuiești a te duce la petrecere? Poftim, n-ai nicio roche mai ca lumea pe tine și nici încălțări în picioare n-ai și ai vrea să dănțuiești?" Dar cum fata stărui cu lacrimi în ochi în rugămintea ei, maștera păru să se înduplece și în cele din urmă zise: Ia uite aici, am răsturnat o strachină de linte în cenușă și de ești în stare ca în 2 ceasuri să-mi alegi toată lintea, atunci o să te îngădui să mergi la petrecere." Cenușăreasa ieși în grădină pe ușa din dos și prinse a striga: Blânde porumbițe și voi turturele și voi păsări ale cerului, veniți cu toatele de mi-ajutați să alegem lintea. Bobul bun aici în ulcică, iar cel rău în gușulică. N-apucă să sfârșească bine vorbele astea și numai ce sosiră în zbor 2 porumbițe albe și intrară pe fereastră în bucătărie. După aceea se iviră 2 turturele și apoi, într-un lung alai, veniră toate zburătoarele cerului, lopătând ușurel din aripi. Și se așezară cu toatele în jurul vetrei, făcându-și loc în cenușă. Porumbițele clătinară din căpșor și începură să ciugule ele întâi. Pic, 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 apoi toate celelalte împreună să ciugule și ele. Pic, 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 până ce aleseră boabele cele bune și umplură strachina cu vârf cu ele. Nu trecuse niciun ceas de când păsărelele se apucaseră de ales lintea și acum mântuiseră treaba și-și luară zborul pe fereastră afară. Fata îi duse mamei vitrege strachina și se bucura în gândul ei, crezând că o vor lua și pe ea la petrecere. Dar maștera i-o tăie scurt. Nu, fată, degeaba te țiscai de mine, nu te pot lua cu noi, că n-ai nici straie frumoase și nici să dănțuiești nu știi și tare mi-e teamă că ai să fii numai de râsul lumii. Cenușăreasa se porni atunci pe plâns și dacă văzu asta maică-sa vitregă îi zise: Ei, hai, dacă până într-un ceas ești în stare să-mi alegi din cenușă 2 străchini de linte, să știi că te iau și pe tine. Dar în gândul ei maștera își zicea: Las că nu o să poată să facă una ca asta, nici în ruptul capului. După ce vitrega răsturnă 2 străchini de linte în cenușă, fata se duse în grădină pe ușa din dos și strigă: Blânde porumbițe și voi turturele și voi păsări ale cerului, veniți cu toatele de mi-ajutați să aleg lintea, bobul bun aici în ulcică, iar cel rău în gușulică. N-apucă să sfârșească bine vorbele astea și numai ce sosiră în zbor 2 porumbițe albe și intrară pe fereastră în bucătărie. După aceea se iviră 2 turturele și apoi, într-un alai, veniră toate zburătoarele cerului, lopătând ușurel din aripi. Și se așezară cu toatele în jurul vetrei, făcându-și loc în cenușă. Porumbițele clătinară din căpșor și începură să ciugule ele întâi. Pic, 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 apoi toate celelalte începură să ciugule și ele. Pic, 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 până ce aleseră boabele cele bune și umplură strachina vârf cu ele. Nu trecuse jumătate de ceas și păsărelele isprăviră de ales lintea și zburară iar pe fereastră afară. Fata îi duse mamei vitrege străchinile cu linte și se bucură în gândul ei, crezând că de astă dată o vor lua și pe ea la petrecere, dar maștera se împotrivi și acum. Degeaba te omor cu firea, că tot n-o să te iau cu noi, nu vezi? N-ai nici straie frumoase și nici să dănțuiești nu te pricepi. Ce vrei? Să ne fie rușine cu tine?" Îi întoarse apoi spatele și plecă la petrecere cu fetele ei cele fudule. După ce rămase singurică în toată casa, cenușăreasa se duse la mormântul mamei sale și, așezându-se sub alun, grăi: Alunaș, drag alunaș, scutură-te, roguteaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai aur și argint. Pasărea cea albă, care se afla în alun, numai ce zvârli de sus, o roche țesută toată în aur și argint și o pereche de conduri cu alesături de mătase și argint. Cenușăreasa se îmbrăcă în grabă și se duse la petrecere, dar maștera și cu fetele ei n-avură cum să o recunoască, zicându-și că era pe semne vreo fată de împărat de pe alte plaiuri, atât arăta de frumoasă în rochea ei țesută din fire de aur și argint. La cenușăreasa nu se gândiră nicio clipă, căci o credeau acasă, lângă vatră, alegând lintea din cenușă. De cum o zări pe fată, feciorul împăratului îi ieși înainte, o prinse de braț și o pofti la joc. Și nici că mai vrut să dănțuiască cu altă fată. O ținea mereu de mână
și când se apropia cineva să o poftească la dans, îi zicea de la obraz: "Nu se poate, că dănțuiește numai cu mine." Dănțuiră împreună și pe la ceasul când se îngânau noaptea cu zorile, fata vrut să se ducă acasă. "Merg și eu cu tine, că vreau să-ți țin de urât cât o dura drumul," îi zise feciorul împăratului. Dar de drept, el dorea să afle cât mai degrabă a cui era mândrețea asta de fată. Fata îi scăpă însă printre degete ca prâsnelul și, ajungând acasă tot într-o fugă, se ascunse în porumbar. Feciorul de împărat așteptă până deveni tatăl fetei și spuse că fata cea străină, cu care dănțuise el toată vremea, se pitulase în porumbar. Moșneagului numai ce-i trecu un gând prin minte: "Ei, nu cumva o fi cenușăreasa?" Dar degeaba se grăbi să deschide ușa porumbarului, că nu zări pe nimeni înăuntru. Când intrară cu toții în casă, o găsiră pe cenușăreasă stând în cenușă, îmbrăcată în aceleași straie rufoase din totdeauna. Și numai lumina slabă de opaiți care pâlpâia pe cămin lumina încăperea. Pasămite, cenușăreasa se furișase cu dibăcie afară din porumbar, alergase într-un suflet la alun, se dezbrăcase în pripă de straiele cele frumoase și le pusese pe mormânt, iar pasărea cea albă le luase de acolo, de nu se mai putea desluși nimic. Apoi, fata se îmbrăcase iar în trențele ei rufoase și se așeză în cenușă lângă vatră. A doua zi, petrecerea se porni din nou la palatul împărătesc și după ce părinții și surorile ei vitrege plecară de acolo, cenușăreasa se grăbi să se ducă la alun și zise: "Alunaș, drag alunaș, scutură-te, rogu-teaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai în aur și argint." Atunci, păsărica îi aruncă o rochie și mai frumoasă decât cea din ajun și când veni fata la petrecere îmbrăcată în mândrețea aceea de rochie, se minunară toți de frumusețea ei nemai văzută. Pasămite, feciorul de împărat stătuse până atunci ca pe ghimpi și o tot așteptase să vină. Când o văzu apărând, îi se luă parcă o greutate de pe inimă și, ieșindu-i în întâmpinare, o pofti de îndată la joc. Și ținând-o de mână parcă să nu o piardă, dănțui toată vremea numai cu ea, iar de venea să o poftească cineva la joc, el îi zicea: "Nu se poate, că dănțuiește numai cu mine." Când se lăsară negurile nopții, fata vrut iar să-i se piardă urma, dar tânărul crai luă seamă din vreme și se furișă după ea, ca să vadă unde se duce. Vezi însă că fata a făcut ce făcu și scăpă de sub ochi, strecurându-se în grădina din dosul casei, unde crescuse de ani și ani un păr mare și frumos, încărcat cu pere minunate. Fata se cățără printre crăci, sprintenă ca o veveriță și feciorul de împărat îi pierdu urma. Așteptă el din nou până ce veni tatăl fetei și îi zise: "Fata cea străină și frumoasă mi-a scăpat iar și după cât îmi dau cu presupusul, s-a ascuns în rămurișul părului ăstuia." Și moșneagului îi trecu din nou prin gând: "Ei, n-o fi cumva cenușăreasa?" Luă o scară, o priponi de copac și urcă până în vârf, cercetând de-a rândul crăcile, dar de găsit nu găsi pe nimeni tupilat în frunziș. Când părinții și surorile vitrege se reîntoarseră acasă și intrară în bucătărie, o găsiră pe cenușăreasă lângă vatră, stând în cenușă, ca întotdeauna. Vezi bine că și de data asta o luase înaintea lui taică său și, furișându-se până la alunul cel fermecat, lăsase acolo mândrețea de straie și se îmbrăcase cu zdrențele ponosite și rufoase. A treia zi, cenușăreasa așteptă până ce plecară din nou părinții și surorile vitrege și apoi se duse iar la mormântul maicăsii și grăi pomului. "Alunaș, drag alunaș, scutură-te, rogu-teaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai în aur și argint." De data asta, păsărica îi aruncă o rochie atât de frumoasă și de strălucitoare cum nu s-a mai văzut alta pe lume, iar condurii erau cu totul și cu totul din fir de aur. Când se ivi la petrecere îmbrăcată cu rochia aceea, oaspeții nu mai știură ce să mai zică, uimiți de atâta frumusețe nepământeană. Feciorul de împărat dănțui iarăși numai cu dânsa și devenea vrunul și căuta să o poftească la joc, numai ce-i zicea aceluia drept în față: "Nu se poate, că dănțuiește numai cu mine." Când să se ivească zorile, cenușăreasa dădu iar să plece pe nesimțite, dar feciorul de împărat se luă numai decât după dânsa. Și se întâmplă ca zgâiata de fată să se strecoare cu atâta dibăcie că tânărul crai îi pierdu și de astă dată urma. Vezi însă că el pusese la cale un vicleșug, poruncind să se ungă din vreme treptele cu smoală, și când cenușăreasa coborâ câteva trepte, condurul din piciorul stâng
îi rămase agățat în smoală. Feciorul de împărat îl ridică și în palma lui stătea acum un condur mic și drăgălaș, împletit cu totul și cu totul din fir de aur. A doua zi se grăbi la tatăl fetelor și, arătându-i condurul, îi zise: fata pe al cărei picior se va potrivi condurul acesta, numai aceea îmi va fi nevastă juruită și de nicio alta în afară de ea n-am nevoie. Când auziră spusele tânărului Crai, cele două fete ale mășterei se bucurară grozav, fiindcă și ele aveau piciorul micuț. Cea mai mare se duse cu pantoful în atac și de față cu mamă sa dădu să-l încalțe. Dar pas de-l încalță dacă poți. Degetul cel mare nu încăpea de fel, că tare mic mai era condurul. Dacă văzu asta maștera, se întunecă la față, dar nu pregetă să-i pună în mână un cuțit, zicându-i: ce mai aștepți? Taie-ți degetul de la picior, că o să fii în curând împărăteasă și nu o să mai trebuiască să umbli pe jos. Fata își reteză degetul și cu chiu cu vai încălță condurul. Apoi, abia putând să-și stăpânească durerea, se înfățișă înaintea tânărului Crai și acesta, urcând-o pe cal lângă el, porni cu ea spre casă, socotind-o aleasa inimii lui. Dar vezi că drumul de înapoiere ducea pe dinaintea mormântului și când fură să treacă pe acolo, numai ce auziră pe cele două porumbițe strigând dintre crăcile alunului: vai, condurul-i tare mic, parcă în clește așa strânge și înăuntru-i plin de sânge, că tot curge pic cu pic. Nu-i mireasa adevărată, ea e pe aproape și te așteaptă. Atunci feciorul de împărat cătă mai cu luarea minte la piciorul fetei și băgă de seamă că sângele curgea din el fără contenire. Pe loc întoarse calul și, ducând fata acasă, le zise părinților că aceasta nu-i mireasa cea adevărată. Apoi mai adăugă că ar dori să încerce și cealaltă fată condurul. Fata de-a doua se duse în atac și când dădu să încerce condurul, ce să vezi? Vârful piciorului îi se potrivea ca turnat, dar călcâiul era prea mare și rămăsese afară, oricât se străduia. Dacă văzu maștera asta, se îngălbeni de ciudă, dar nu stătu mult pe gânduri și, punându-i un cuțit în mână, o îmboldi. Ce te mai canonești degeaba? Nu vezi că așa nu-i chip să-l încalți? Taie-ți din călcâi și gata, că o să fii în curând împărăteasă și nu o să mai trebuiască să umbli pe jos. Fata reteză din călcâi și cu chiu cu vai abia de putu să încalțe condurul. Apoi, stăpânindu-și cu greu durerea, se înfățișă înaintea fiului de împărat. Acesta o urcă pe cal lângă sine și plecă spre casă. Dar când trecură prin dreptul alunului, porumbițele prinseră din nou să dea zvon. Vai, condurul-i tare mic, parcă în clește așa strânge și înăuntru-i numai sânge, că tot curge pic cu pic, nu-i mireasa adevărată, ea e pe aproape și te așteaptă. Feciorul de împărat se uită cu mai multă luare aminte la piciorul fetei și băgă de seamă cum podidea sângele din el, de-i umpluse ciorapul alb până sus. Întoarse capul și, ducând-o pe mireasa cea mincinoasă acasă, o lăsă plocon părinților ei. Nici asta nu-i cea adevărată, grăi el cu mânie în glas. Au, nu mai aveți altă fată și nu vă îndurați să o dați de la voi? Nu mai avem alta, răspunse tatăl fetelor. Da, cum să vă spun, de la nevasta dintâi mai am una, o biată cenușăreasă, dar nici vorbă nu poate fi ea mireasa. Feciorul de împărat ceru să-i fie adusă înainte, dar maștera sări cu gura de parcă ar fi fost mușcată de șarpe. Nu se poate, înălțimea ta, că e prea rufoasă, nu se cuvine să se arate în lume în halul în care e. Dar tânărul Crai ținu morțiș s-o vadă și stărui într-atât că până la urmă trebuie să o cheme vrând nevrând. Vezi însă că fata avusese grijă să se spele din vreme pe mâini și pe obraz și când se înfățișă feciorului de împărat, se înclină înaintei, iar el îi întinse pantoful de aur. Fata se așeză pe un scăunel, scoase din picior papucul de lemn ce trăgea câteva ocale și încălță condurul care îi veni ca turnat. Și când se ridică fata și tânărul Crai îi privi chipul, o recunoscu pe dată, că doar ea era domnița cu care dănțuise și care îl robise cu frumusețea-i fără pereche. Și nu-și putu stăpâni strigătul: asta-i mireasa cea adevărată! Maștera și cele două fete ale ei încremeniră de spaimă auzindu-l ce zice și ciuda le învenină într-atât că se traseră la față și se făcură galbene ca șofranul. Dar feciorul de împărat
nu le învrednici nici măcar cu o căutătură și, luând-o pe cenușăreasă pe cal, lângă sine, porni cu ea către casă. În clipa când trecură prin dreptul alunului, cele două porumbițe albe ca neaua prinseră a ciripi, dând zvoană bucuroase. Vezi, condorul tare mic, dar de strâns, de fel n-o strânge și înăuntru nu e sânge, că n-a curs măcar un pic, ea-i mireasă adevărată, mult dorită și visată. După ce strigară vorbele astea, își luară amândouă zborul și, rotindu-se, se așezară ușurel pe umerii fetei, una la dreapta și alta la stânga, și au rămas așa pe umerii cenușăresei tot timpul cât s-a prăznuit nunta împărătească.